Salutare, dragilor! Bine ați revenit la un nou vlog. În primul rând vreau să vă spun că sunt puțin răcită, de-aia se aude un pic vocea anapoda. Și în al doilea rând, chiar mă gândeam să încep acum un vlog ca să am vlogul de miercurea. Dar mi-am dat seama că, de exemplu, nu am unghiile făcute, în sensul că mi-a sărit oja. Am fost luni la piscină cu Ruxi, a fost superb. Țineți minte că v-am spus că de Black Friday mi-am cumpărat un abonament la World Class și mi-am făcut varianta cea mai scumpă, astfel încât să mă pot duce la piscină la un hotel de aici din București, la Radisson. Și este atât de bine dacă poți să mergi pe la 3-4 după amiaza, pentru că este gol și mai mult decât atât au un fel de piscină jacuzzi afară, destul de măricică, cu apă caldă și cu, da, jacuzzi din ăsta, masaj de bule în apă, ies așa, și atât de bine am fost luni. Dar stând mult în apă, cred că am stat 2 ore, efectiv, oja asta obișnuită, deși aveam și top coat și așa, se dezlipește. Și o chestie care m-a enervat atât de tare zilele astea este că pur și simplu mi-a dispărut acetona. Nu a dispărut. Au făcut-o fetele dispărută. Amândouă lucrează cu acetonă. Silvia și-a pictat la un Labubu unghiile acelei jucării și am mai făcut corecții. Am văzut-o că a lucrat cu acetonă și pe Ruxi am văzut-o că a lucrat cu acetonă. Ea își mai face singură unghiile. La mâini nu are voie. Vă dați seama că în vacanță o las să-și facă, mai ales cu lacuri din astea de copii, dar în timpul școlii deloc. Nu e regulă și nu o las. Dar și-a făcut unghiile de la picioare, că astea stau în șosete și nu se văd. Mă rog, nu mi se pare o chestie așa importantă, mi se pare alte lucruri mai importante decât dacă își face sau nu unghiile de la picioare. Dar în orice caz, au lucrat cu această acetonă și nu o găsesc nicăieri. Și de 2 zile aștept să-mi cumpăr o acetonă și cumva n-am reușit să ajung la un magazin unde se găsesc acetonă. Am avut foarte full programul și apropo de asta chiar mă gândeam că am tras cam mult de mine zilele astea, prea multe am făcut. Vă spun sincer că mi încarcă destul de mult programul acest curs de navigator de pacienți, de care n-am apucat să vă povestesc foarte multe, dar facem intensiv cumva, pentru că cursul e pe o perioadă de 3 luni și în fiecare săptămână avem nu știu câte ore, dar multe ore, peste 12 ore pe săptămână. Deci în 2 zile, de obicei, marțea și joia seara fac curs și după aia și sâmbătă și duminică. Și ca să nu mai zic că sâmbătă și duminica trecut am avut un profesor, am făcut psiho-oncologie, ceva de genul ăsta se numea. Și în mod normal începem pe la 9 și terminăm pe la 2. Și sunt unii profesori care termină ceva mai repede, adică facem așa mai concentrat. Ei bine, dumnealui a început la 10, a zis că să nu ne trezească prea devreme. Am luat o oră la prânz și teoretic ar fi trebuit să stăm până la 5 după amiaza în curs. Vă dați seama, și sâmbătă și duminica. Acum înțeleg că, de exemplu, dacă ești poate cu copiii ți mari deja sau știu eu, dar eu cum sunt cu fetele mici și trebuie să mai fac și mâncare și mai strâng și de prin casă și ele au nevoile lor, încă mici, au nevoie de noi. Deci stăteam în curs duminică după amiaza și făceam cătite în același timp, le făceam fetelor. În mod normal sunt foarte activă în cursurile astea, că am foarte multe întrebări și se vede cumva că am experiența bolii și atunci pot să, nu știu, întreb chestii mai specifice, mai punctuale despre cum se simte un pacient și ce face în anumite situații și așa. Dar duminică, nu știu, nici sâmbătă, nici duminică, parcă nu mi-a venit să intervin așa. În primul rând că m-am enervat cu programul, că mi s-a părut prea extins. În general, e foarte bine conceput cursul și foarte informativ și instructiv și practic și așa. Dar cu programul ăsta, cel puțin sâmbătă și duminica trecută, m-a rupt. Nu mi-a plăcut deloc. Da, și săptămâna asta mai merg la o conferință, la Onco Hub se numește, din partea cursului cumva, coordonatorii ne-au invitat și nici nu plătim bilet de acces, adică chiar e foarte bun pentru noi așa să mai aflăm chestii și mă bucur să și relaționăm cu oamenii, dar îți ocupă programul efectiv. Dar urmează zile și mai liniștite pe măsură ce se apropie sărbătorile, dar nu, în perioada asta de dinainte de sărbători chiar se întâmplă multe lucruri. Plus care și Ruxi serbare la gimnastică, anul ăsta face gimnastică, am început cursul de pian cu ea, că și-a dorit să meargă la pian și tot eu o duc. Și sunt foarte multe lucruri din astea care efectiv îți destructurează programul, că nu le lipești cumva, o oră acolo, o oră dincolo și așa mai departe. În fine. Și pe lângă asta mă mai ocup la Ruxi la școală și îmi face foarte mare plăcere, vă spun sincer. Știți părintele ăla care intră pe grup și vine cu idei și face Excel-uri când se strâng banii și așa mai departe? Asta fac eu la Ruxi la clasă. Suntem un colectiv foarte fain, deci chiar îmi face plăcere să fac chestia asta. Dar e și asta consumatoare de timp. Dar ce vreau să zic este că le facem câte un mic cadou din partea părinților, sau mă rog, din partea clasei, acum de Crăciun, 25 de lei de persoană am avut, dar ne-am organizat foarte bine pentru că am dat comandă de niște cărți de Black Friday, am găsit o ofertă super bună,
După aia ne-am organizat și cu o comandă, am dat pe unul dintre site-urile astea chinezești niște farfești din alea speciale care taie în forme și am reușit să ne încadrăm în 25 de lei cu cadou de Crăciun și chiar este destul de consistent, în ciuda faptului că este o sumă mică. Și am fost acum pe la papeterie, că de fapt asta voiam să vă spun. Am fost pe la papeterie să văd niște punguțe în care să punem cadourile, să văd dacă sunt potrivite, dar erau un pic amici. Și bineînțeles, fiind de acolo, am aici o papeterie foarte drăguță, așa, old school, cu o grămadă de pixuri și stilouri și tot felul de chestii. Și doamnele care au papeteria sunt super dulci, că ele sunt patroanele ale papeteriei și atunci simți omul ăla care are afacerea lui, să vede că se străduiește să facă pe plac clienților, să intre lumea în magazine, știe pe toate, schimbând numerele de telefon. Și cu mămicile din la Rusi din clasă, tot una dintre ele a fost ieri acolo și a vorbit cu doamna asta, nu numai vânzătoare, e proprietara papeteriei. Așa, și îmi place genul ăsta de afacere, dar asta începusem să zic că sunt foarte multe pixuri acolo și mie îmi plac foarte mult și pixurile colorate și tot felul de chestiuni, mai ales că mi-am cumpărat și penarul ăla, vi l-am arătat de la TK Maxx. Și acum din nou am mai testat niște pixuri cât am fost acolo și mi-am cumpărat un pix pilot, vai, atât de fain scrie și îmi place că poți să-i înlocuiești, cum se numește, cerneala sau așa, cartușul ăsta de cerneală. Și mi-am luat și un pix verde. Din seria asta de pixuri am mai multe culori, am și roz, am și corai, aveam unul și turcoaz pe care l-am rătăcit prin casă. Dar sunt foarte faine. Și apropo de asta, ăsta le iau cu 1 leu de la papeteria asta și l-am găsit la altă papeterie cu 3 lei jumate. Deci exact același pix. Vă dați seama ce diferență de prețuri. Foarte, foarte mare. Acum vreau să mă apuc să fac un pic de mâncare până sunt fetele la școală. 2 zile n-am mers Silvia la școală că a fost răcită și cred că toți am preluat răceala asta așa. Și vreau să fac niște pui pizzaiola. E o rețetă pe Thermomix foarte bună, cu piept de pui și cu un sos roșu așa și cu mozzarella pe deasupra și băgat la cuptor. Sosul se face la Thermomix. Și mai vreau să fac niște cartofi franțuzești, rețeta mamei mele. Nu știu dacă a postat-o pe YouTube până acum, dar când am fost în Anglia, la Coventry, m-am așteptat cu niște cartofi franțuzești făcuți la air fryer atât de buni. Deci mai bun decât îi făcea bunica mea și bunica mea, mama lui mama, făcea niște cartofi franțuzești foarte, foarte buni. Și cumva mama i-a făcut și mai buni, așa că am cerut rețeta și o să fac acum. Și am zis că mai fac o supă cremă de legume pentru că vor și socrii noștri să vină în vizită. Socrul meu face niște tratamente aici la București și are un pic de probleme cu digestia și așa și cu esofagul și atunci le fac o supă cremă și de post să fie și așa cremoasă, bună, la gust, caldă. Am crutoane făcute, deci sper să le prindă bine supa asta cremă. Și bineînțeles o să-i servesc și cu ce mai avem și cred că în cadrul acestui videoclip sper să vă arăt și rețeta de covrigei de casă, excelențiez, și ați văzut că mi-am cumpărat o formă din asta de covrigei din Anglia când am fost și n-am apucat încă să-i fac, dar vreau să vă arăt rețeta că sunt foarte buni. Sper să și se întâmple planul videoclipului așa cum îl gândesc eu astăzi. Așa când filmez câte un vlog, nu mai știi, nu se întâmplă lucrurile neapărat așa cum îți imaginezi sau cum mai vrea să se întâmple ca să le areți. Așa că sper să am timp și să vă pot arăta și rețeta aia. Și m-am uitat acum când am închis videoclipul cât am vorbit și am văzut că am vorbit 8 minute și ceva, deci m-am luat cu vorba. Dar vreau să vă arăt o chestie pe care am conceput-o cu Vlad acum recent. Tocmai ne-a venit o comandă de la Dedeman. Dacă deja am răgușit bine. Numai asta vă mai arăt și astăzi. Nu cred că mai filmez, că nu mai pot de voce. Am cumpărat niște ghirlande din astea de brad, artificial evident, cu care vrem să decorăm balconul de la stradă și am cumpărat și niște fundițe și niște globuri. Am văzut o idee atât de faină zilele trecute la Presto Pizza lângă Parcul Carol. Cine e din București știe zona la care mă refer. Au decorat, și o să las aici o poză pe ecran, au decorat cu niște globuri imense, tot așa niște ghirlande, erau naturale, din brad natural, dar noi vrem să punem așa că dacă plouă pe ele, nu știu exact cum o să reziste. Și erau niște ghirlande din brad natural cu niște globuri imense și mi-au plăcut atât de mult pentru că să atrăgeau atenția așa cu globurile astea imense. Și am comandat și noi de la Dedeman, am zis că ne facem balconul, niște globuri mari. Văzusem la Jumbo niște globuri de 20 de cm diametru, roșii lucioase, așa ca niște mingi mari de fapt. Și am zis că să iau și ceva să nu fie chiar numai simple globurile roșii. Am luat și niște globuri cu dungile astea albe, cu sclipici,
Pe site păreau că au mai mulți clipici, aici apar mai puțin sclipicioase, dar foarte drăguțe mi se par și vedeți ce mari sunt așa, uitați față de mâna mea. Au diametru 15 cm și am mai luat niște fundițe și astea ce mi se par super drăguțe și am observat că lumea a început așa să-și decoreze prin cartier, deci nu vreau să rămânem în urmă. Sunt foarte entuziasmată de proiectul ăsta nostru cu balconul. De când am filmat ultima bucățică de videoclip, au trecut câteva zile în care nu m-am apucat absolut deloc să filmez pentru că m-am concentrat pe anumite lucruri care mi-au... Nici acum nu apuc, pentru că tocmai sună interfonul. E Silvia care vine de la școală. De obicei vin la aceeași oră, Ruxi și cu Silvi, dar astăzi nu face o oră mai târziu, marțea, are educație fizică. Și da, început să vă zic că am fost sâmbătă la o conferință, la OncoHub, la care am participat și virtual, online, joi și vineri. Am fost ca și cursant al cursului ăsta de navigator de pacienți și mai departe am făcut și bradul și am mai strâns prin casă, am făcut un pic de curat și în decembrie au venit finii noștri la noi, am făcut o masă, ei o să fie plecați anul ăsta de Crăciun din țară și de obicei aveam tradiția asta să ne întâlnim. Iar anul acesta, cum nu se mai întâmplă, azi că de 1 decembrie să ne vedem cu toți, să vină cu copiii și, mă rog, așa să sărbătorim cumva în avans Crăciunul. Și în primul rând vreau să vă arăt niște trandafirași pe care i-am primit de la fin. De fapt, finii noștri au fost foarte drăguși, au adus 3 buchete de trandafiri, 2 așa combinate cu multicolore pentru fete și unul pentru mine, deci am avut foarte mulți trandafiri de pus în vază. Dar mi se par minunat și miros foarte frumos, așa, și s-au deschis foarte frumos, chiar îmi plac. Am avut diverse de aranjamente aici pe masă, zilele astea, ba de Crăciun, ba cu flori și așa. Și abia aștept să-mi cumpăr. Știți că în fiecare an îmi fac eu un aranjament special de iarnă cu niște frunze din astea și nu mai știu cum se numește oare, silex. Este o plantă specială așa cu niște bobițe roșii. Și am mai făcut câteva aranjamente. Pe veoza asta l-am pus pe gnomul ăsta. Vlad a venit cu ideea, mi se pare foarte drăgălaș. Și apoi aici un mic orășel de Crăciun. Din păcate nu le mai merg luminile acestor căsuțe, dar tot sunt foarte drăguțe așa ca aranjament. Așa, și ăsta e brăduțul nostru și ca niciodată nu am mai vrut să punem beteală. Noi puneam beteală în brad, dar avem destul de multe decorațiuni noi anul acesta. De exemplu, am cumpărat eu această floare foarte mare de la Jumbo și mi-am zis că dacă pun foarte multe chestii mari, atunci cumva să rămână, să se vadă bine, așa, să iasă în evidență. Ce-i, Beze? Spune-mi, ce-i? Căblăraia aia va trebui să o aranjăm noi, nu o băgați în seamă prea tare. Deci avem așa, încă una aici. Și am făcut o greșeală, sincer vă spun. Am cumpărat de la Jumbo o floare care mi-a plăcut foarte mult, încă aici de aproape se vede mai bine, dar de la depărtare nu se vede, pentru că este mult prea închisă la culoare pe fundalul ăsta verzui așa al bradului. Haideți să vă arăt de la distanță. Vedeți? Aproape nu se vede de aici. Așa. Dar avem multe decorațiuni noi și faine. Uitați aici o vioară foarte drăgălașă, niște cupcakes, niște brioșe cumpărate de fete, cum se numește ăsta, un spărgător de nuci, am cumpărat și fluturașul ăsta foarte drăguț, o sticlă de șampanie. Am luat chestii așa mai diverse cumva și aveam foarte multe. Și îmi place foarte mult cum arată bradul. Bineînțeles, pisicile s-au urcat deja în el și au stricat un pic din aranjamentele pe care le-am făcut. Chiar că trebuie să agăț din nou mărgelușele astea. Și m-aș vrea să mai pun niște funde așa și niște fundițe prin el. Nu știu, mă mai gândesc încă. Uitați și ăsta ce drăgălaș este un balon. Și o umbreluță. Na, și ce mai voiam să vă arăt este că am primit de la Vlad de 1 decembrie un calendar de advent de la Rituals. Nu mă așteptam, chiar nu știu cum de s-au gândit să-mi cumpere un calendar de advent, dar a fost un gest foarte drăguț din partea lui și până acum am deschis căsuțele 1 și 2 și vreau să vi le arăt și vouă. Așa este. La căsuța 1 am primit un balsam de haine cu mirosul acela de Cherry Blossom din gama Sakura de la ei. Și mi se pare foarte drăguț, nu-i foarte mult. Eu oricum nu pun în general balsam la rufe, dar am zis că dacă îmi spăl un pullover, ceva așa, care vreau să miroasă frumos, o să-l folosesc pe ăsta. Și la numărul 2, am desfăcut-o azi dimineața, astăzi este 2 decembrie când filmez, am găsit o lumânare, care și asta miroase incredibil de frumos. Eu cam asta nu știu dacă ei o au în mod normal. Uitați, asta este.
Îi zice Hibiscus Dream, dar foarte, foarte frumos și intens miroase. Am desfăcut-o și nici măcar nu m-am apropiat-o de nas și tot mi se pare că miroase foarte tare. Da, deci sunt foarte încântată de calendarul ăsta. Chiar a fost o surpriză, nu mă așteptam, vă spun deloc. Și abia aștept să văd ce descoper în fiecare zi. Și apropo de calendarele de Crăciun, vreau să vă mai arăt o chestie. Fetele și-au făcut fiecare reciproc câte un calendar de Crăciun. Atâta s-au tot gândit ce să cumpere, ce să pună. Ăsta este calendarul pe care l-a făcut Ruxi lui Silvia și mai avem unul pentru de la Silvia pentru Ruxi. Să vi-l arăt. Aici este. Și și-au pus câte ceva dulce, câte un mic obiect, așa chestii pe care știau și ele că le doresc. Uite ce să-l cos pe ăsta. Că s-a descusut. Dar și mi se pare o idee foarte faină, așa, între ele să-și facă și nu sunt doar obiecte, sunt și niște experiențe. Le-am și spus că trebuie să fie niște experiențe care costă, care pot să coste bani, că le ajutăm, sau și niște experiențe care nu costă nimic. De exemplu, la experiențele care nu costă nimic, am zis că, de exemplu, lui Ruxi îi place foarte mult să facă baie în cadă, să-și pună câte o spumă de baie, câte o bombă din asta de baie și i-am zis lui Silvia să-i facă cadou o baie relaxantă și să o servească ea așa cu ce dorește, nu știu, un ceai sau să-i facă o plăcere de genul ăsta. E un fel de me time pentru ea, dar cumva Silvia să o ajute să se desfășoare. Și uite că la Ruxi nu mai țin minte ce am propus să-i facă pentru Silvia. Tot așa ceva foarte drăguț, mi-a venit o idee. Dar oricum, mi se pare fain așa că cumva încearcă să-și facă una celelalte bucurii. Și mi se pare important să compenseze, că și așa se ceartă o grămadă, mi se pare. Și acum, dacă toți sunt în camera Ruxandrei, vreau să vă arăt două cărți pe care le-am cumpărat de curând. Nu mai țin, cred că acum de Black Friday le-am luat, dar oricum foarte recent le-am luat. În primul rând, o carte despre romi. Lumile romilor se numește. Nu este vorba doar de romii din România, ci din romi în general în lumea largă. Și am citit parțial din ea împreună cu Ruxi. Îmi place foarte mult până acum. De exemplu, odată că îți arată tipurile de etnii rome. Uitați, deja sunt mai multe, deci v-am spus, nu este vorba numai despre romii din România. Și istoricul lor, de unde au venit, așa. Uite, de exemplu, o hartă foarte explicită cu traseul lor, de când au plecat din zona din India de Nord. Și am ajuns aici o integrare reușită romii din Balcani. Și foarte multe despre istoria lor, despre cum au fost sclavi, care erau meseriile pe care le practicau ei. Și mi se pare foarte important să normalizăm cumva discuțiile astea despre etnii. Și mai mult decât atât să creăm niște punți între noi și etnia romă, mai ales în România unde sunt atât de multe prejudecăți față de romi. Și dacă nici una dintre părți nu face pasul cumva decisiv pentru o foarte bună înțelegere și o integrare și cumva așa, bineînțeles, fără a se pierde fondul cultural, o să stagnăm și nu știu dacă o să ne înțelegem bine vreodată. De asta e important cumva și noi să le prezentăm copiilor noștri, într-adevăr, realitatea cumva, că într-adevăr sunt o etnie și au comunitățile lor și așa mai departe, dar să aducem și partea de, nu știu, să-i înțelegem, să ne respectăm reciproc și așa mai departe. Deci asta, am cumpărat cartea asta și pentru amândouă. E o carte care se potrivește între 8 și 14 ani. Într-adevăr, sunt multe, poate unele, nu multe, unele cuvinte care, sau unele concepte care sunt un pic mai greuțe pentru 8 ani, dar pe măsură ce copiii sunt mai măricei, va fi mai ușor de înțeles. Și pe lângă asta am mai cumpărat o carte cu 500 de proverbe românești explicate pe înțelesul copiilor. Mi-am dat seama că pentru ei, generația lor, au mult prea puțin acces la tot discursul ăsta în care folosim vorbe sau vorbe românești, proverbe românești. Sau dacă le aud, nu le înțeleg, pentru că nu sunt destul de mult folosite în contextele potrivite. Și m-am gândit să iau cartea asta și efectiv să ne mai uităm prin ea, să mai citim, să... Nu știu, cărțile astea în formatul mic, de la editura Paralela 45 sunt pe diverse teme, inclusiv glume, inclusiv jocuri logice, chestiuni de genul ăsta, ghicitori. Și de foarte multe ori eu iau în mașină când mergem la drum lung din colecția asta cărți și ne jucăm din ele, le citim, glume. Știu că odată atât de mult am râs în mașină, tot citeam tot felul de glume din cărțile astea și ajută foarte mult la drumurile lungi. Și probabil că ați văzut în spatele meu că erau niște picturi. Astea sunt picturile lui Ruxi și le-a expus aici. Avem discuții interminabile cu Vlad. Eu nu sunt chiar atât de, nu știu, nemulțumită de faptul că fetele lipesc pe pereți scoci și își lipesc capodoperele, dar lui Vlad nu-i convine deloc. Într-adevăr, uneori se mai dezlipește tencuiala, deși n-ar trebui de la un scoci dacă nu-l apeși foarte tare să se dezlipească, dar se mai întâmplă. No, și asta, de exemplu, chiar îmi place foarte mult și mă bucur că învățătoarea lui Ruxi le predă tot felul de tehnici așa interesante. Uite și asta cu stropitul,
Sunt niște puncte stropite așa cu culoare albă. Și vreau să vă zic că au ieșit atât de intens culorile pentru că Ruxi a fost singurică ea la o papeterie și și-a cumpărat, nu singurică, a fost cu nașa ei, dar zic că ea a ales, în sensul ăsta ziceam de singurică, a ales setul ăsta de acoarele acrilice, de fapt, culori acril se numesc. Și doamna lor îi încurajează să folosească culori cu pigment mai intens, așa. Deci asta e o trusă care costă 29 de lei, foarte ușor de utilizat și pentru care mânerul ăsta așa și bine închise aici culorile. Și ea e foarte mulțumită că se văd culorile intense așa și se arată bine pe foaie. Am zis că să vă arăt și vouă că poate e de ajutor pentru unii părinți care nu, mă rog, și noi am avut chestia asta, ce acoarele să cumpărăm și nu știam exact care sunt mai bune, care sunt mai intense și astea chiar mi se par foarte ok și au o cantitate destul de mare. Noi am mai făcut aici o mică petrecere câmpenească, eu cu Ruxi, că Silvia a mâncat deja. Și vreau să vă zic că am descoperit că pe Sky Showtime, nu știu dacă aveți serviciul ăsta de streaming, eu am de când a început în România să-l face abonament, practic, și plătesc foarte puțin la el și am găsit serialul ăla Murder, She Wrote, nu mai știu cum este tradus în românește, cu Angela Lansbury, care era scriitoare de romane polițiste sau așa ceva și rezolva tot felul de crime. Fusese pe Pro TV acum mulți ani, când eram eu mică și îmi plăcea foarte mult și acum mă uit împreună cu fetele la el. Mi-am adus aminte cum se numea, când era la Pro TV, serialul se numea Verdict Crimă. Silvia acolo mănâncă niște Nutella de casă. Am făcut, nu știu dacă v-am spus, am făcut Nutella de casă, e foarte bună. Mai avem un pic de lucrat la rețetă, că merge cu mai multe alune. Să fie mai moale, da, într-adevăr. Dar oricum e foarte bună față de Nutella de cumpărat. Dragilor, din păcate, așa cum ziceam la începutul videoclipului, nu am apucat să pun rețeta de covrigei pentru că nu am făcut nicio covrigei în zilele astea, dar sper că într-unul dintre videoclipurile astea din perioada asta dinainte de Crăciun să apuc să vă las rețeta și să vă arăt cum fac covrigei, pentru că un deliciu efectiv, mai ales că sunt mai buni după ce trec câteva zile, adică nu chiar imediat când îi faci, adică poți să stea liniștit dacă îi faci pe, nu știu, 15 decembrie, poți să-i ai, cred că până de Revelion să tot mănânci din ei. Asta îmi plăcea și când făcea bunica. Bunica s-a apucat de la începutul decembrie să facă diverse prăjituri, fără cremă în principiu, prăjituri așa mai uscate, ișlere napolitane, limbi de pisică și le ținea în niște borcane mari de sticlă și țineau până după Revelion. Știu că de Sfântul Ioan încă mâncam prăjituri făcute de bunica în luna decembrie. Le ținea la rece, avea o cămară destul de măricică așa. Erau chiar mai bune pe măsură ce trecea timpul, așa că sper să prind curaj să mă apuc și eu de treabă, dar mă rog, cumva s-a nimerit că și cursul de navigator de care vă spuneam îmi ocupă mult timp și nu sunt chiar cu disponibilitate totală de a face prăjituri în perioada asta, dar totuși faptul că încă sunt în concediu medical și că stau cu fetele pe acasă mă ajută destul de mult să pot face și anumite chestii pe care n-aș fi avut timp să le fac. Apropo de situația medicală, am avut astăzi o consultație cu o reumatologă pentru că mă irită din ce în ce mai tare aceste dureri pe care le am. Am schimbat de 2 săptămâni medicamentul, deci n-am mai luat anastrozol cel, cum se zice, generic, ci am luat Arimidex. Și chiar și dintre voi mi-ați mai recomandat să schimb brandul medicamentului, dar în continuare simt că am durerile astea și vreau să vă zic că mi se pare extrem de ciudat. Uneori când mă ridic de pe scaun, vă spun, la șoldul stâng, parcă simt os pe os. E o senzație atât de ciudată, ca și uneori când îți troznesc încăieturile, însă asta și vine și cu durere, că simți așa os pe os. Cumva și mi-a zis că să fac într-adevăr o radiografie, mă rog, să vedem ce e acolo, dacă sunt doar efecte inflamatorii de la medicamente sau chiar este altceva. Poate să fie și altceva, mi-a spus că efectiv de la înaintarea în vârstă, de la menopauza indusă să fie niște efecte în plus, habar n-am, dar o să fac și asta și mi-a mai spus să fac și o ecografie de umăr. I-am spus că mă doare, dar cred că este de la radioterapie și este un efect normal de la radioterapie să te doară umărul o perioadă de... No, și chiar mă bucur că am avut consultul ăsta cu reumatologa pentru că îmi stă așa pe creier cumva, îmi stau pe creier durerile astea și vă spun, nu pot să stau mult timp jos, adică dacă stau mult timp jos și nu mă mișc, tot mai, nu știu, mai tare le resimt, mai ales spre final de zi. Și noaptea, dacă
un alt efect foarte neplăcut al menopauzei. Nu știu dacă știți care mai sunteți la menopauză sau nu știu, foarte posibil să nu aibă toată lumea efectul ăsta, dar unul din efectele cunoscute este că se micșorează vezica urinară și asta înseamnă că mergi la baie mult mai des. Ei, și mi se întâmplă și mie, eu beau ceai, de exemplu, seara îmi fac o plăcere cu un ceai și dacă mă duc de 2 ori și când pun piciorul jos din pat, efectiv zici că, nu știu, parcă-ți piatră picioarele mele, astea gleznele. O să mă duc și astăzi cu fetele la înot, că încerc să fac cât mai multă mișcare, fac și antrenamentele funcționale cu antrenora mea, mai fac și eu așa prin casă ziua 10-15 minute când mă apucă dans, mai așa, mai o genoflexiune, dar tot nu reușesc să combat cu totul. Și mi-a mai dat să iau un supliment reumatolog, asta oarecum se numea Boswellia, așa, plantă de tămâie pare mi se, o să mi le iau și pe astea să văd dacă funcționează. Dacă nu, nu știu, chiar mă gândesc să trec la alt medicament în loc de ribociclibul ăsta, dar care se pare că e foarte bun combinația asta de anastrozol cu ribociclib în sensul de a împiedica recidiva. Sunt niște studii la care au luat femeile acest anastrozol cu ribociclib, combinația asta, și n-a făcut niciuna recidivă. Studii din astea medicale cum se fac, ceea ce e foarte important, adică într-adevăr se pare că acest cancer de sân este vindecabil, dar sunt efecte adverse cu care te lupți până la urmă. Și mă gândeam să fac vlog, să fac de 3 ori pe săptămână să filmez, dar nu cred că am cum. Chiar nu. Am filmat pe 1 decembrie, deci practic lunea, am filmat acel videoclip Sit Down Story Time cu experiența mea în America și toată ziua mi s-a părut că mi-am dat-o peste cap, cumva. Îți ocupă mult timp, ce să zic, și n-are sens să mă stresez așa să fac. Știu că, într-adevăr, ține de entertainment, îmi place și mie, dar și dacă e un hobby, cum este pentru mine YouTube-ul, trebuie să ai echilibrul ăsta în care să și facă plăcere cât lucrezi la hobby-ul tău, să nu devină un factor de stres, ca să zic așa, nu neapărat stres în adevăratul sens al cuvântului, dar să fie acolo tot timpul ceva la care ai ce să lucrezi. Și nu vreau să ajung la asta, așa că o să rămânem în continuare și în luna decembrie la cele 2 videoclipuri pe săptămână, vlog miercurea și probabil povești la un ceai vinerea. Da, și cu asta o să închei videoclipul. Eu vă mulțumesc tare mult că m-ați urmărit și că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc foarte mult pentru feedback-ul la videoclipul despre experiența mea în America. Știu că multă lume l-a așteptat de mult timp. Dar ce vă recomand totuși să faceți în perioada asta, dacă vreți, și nu ați intrat până acum pe contul meu de Instagram, să intrați acolo pentru că o să postez aproape zilnic câte ceva și m-am hotărât să fac niște postări legate de Crăciun cam în fiecare zi în perioada aceasta și s-ar putea să vedeți idei de cadouri, am zis că astăzi spun o listă de filme, chestiuni așa care țin de perioada pe care o traversăm. Bine, haideți că închid aici, vă las, vă mulțumesc tare mult și să ne revedem cu bine vineri la Povești la un ceai. Vă pup, ceau!